Mă chinui să fac... Mă chinui să fac un video de la Tegrex, o altă reacție, episodul 3, dar niciunul nu-mi iese. Gen, nu știu ce, iară nu mai știu să vorbesc aici, dar ai... What is up, guys? Techrex here. Nu mai știu să vorbesc pentru că mă încurc, că încerc să vorbesc cât mai repede ca să nu dureze un intro o oră. So in this video, I've got the iPhone 13 Pro. This phone is in perfect condition. It's been out for maybe like half a Mi se pare, sincer să fiu, nu-mi place 14, mi se pare 13 cel mai frumos. year. I've got this case right here. This is a floating case, probably like $10–15 on Amazon. Not sure how exactly durable this thing will be, but if you guys can hear the noise in the background and catch my drift. Wait a minute. The goal of my video will be to drop the iPhone 13 Pro down this waterfall dam. But this is pretty crazy, guys. So, case, iPhone 13 Pro. We're gonna get everything set up and see how this iPhone will go against this insane monstrosity of a waterfall. So we figured out a plan. This is how we are going to execute this process with Mr. Croc. What we are going to be doing is iPhone goes in the case. I'm going to have some fishing line pulling the iPhone in the case right here. And then basically Mr. Croc, it's an RC boat, if you guys can't tell. He is going to go all the way to the edge near the dam and waterfall. And then I'm going to press the button. This thing will release and the fishing line along with the iPhone and the case will go down. And then I can just get this guy back to safety. So that is the plan, guys, because I was thinking different things if I just let the phone. Mă întrebare câte kilograme are capul ăsta. Dacă capul ăsta are 1 kilogram, e bine. Dacă are 7, peste 7, 2 încolo, e direct gigantic. Adică el e gigantic. Dar e foarte greu, poate. Float, it might just drift away, direction where I don't need it to go. So this is probably going to be the best plan. Let's get everything ready, guys, and send this iPhone out there. We got the assistant right there. He's going to be the one searching and hunting for that iPhone 13 Pro. This is that calm area where the iPhone will end up floating somewhere here. We really hope we can spot it. If it gets over there, it's going to get a little worse. So we're really hoping it's not going to get that far. And the waterfall is right behind these rocks. iPhone 13 Pro, fishing line, Mr. Croc. Let's get it all the way to that other side. Omule, micuț! Ce e aia? Și rezolvi-ți, frate. Unfortunately, guys, because the Croc was too slow, because it was so windy, when I was able to actually get it near the waterfall, it went down the first barrier, which is the one I didn't want it to go down, and it hit some rocks. I couldn't find the iPhone. I couldn't find the Croc. What I'm aiming for is the third barrier opening. But this time around, we got an RC boat that's fast, and it should take... iPhone-ul ăla nu merită așa ceva. Nu se poate. Ai pierdut o grămadă de bani. Like probably 30 seconds to get to the place I want to. I'm just gonna have the deci iPhone. mi s-a schimbat vocea prin faptul că abia că m-am trezit acum ceva timp, adică eu filmez dimineața și s-ar putea să apară pe la prânz. E efectiv abia m-am trezit. Genie 8. Efectiv, ceasul e 8 dimineața. M-am trezit acum 5 minute. Am mai încercat să fac niște videouri, că m-am trezit într-un minut. Am apucat să pun video. Să fac un video. Că am avut aseară încercări foarte multe și nu mi-au ieșit. Așa că hai să-i dau drumul la video, că o lungesc prea mult și nu mai pot să pun video. RC boat, as you guys can see, and we're just gonna full send it down. I'm not gonna go crazy fast. I don't want to like fly over, but hey, maybe even at the bottom when it does fall, I'm able to take the RC boat and kind of drive it off. That would be insane. I think we're ready, guys. Let's get straight into it.
Fishing line 13 Pro, the upgraded RC boat. So this time around, guys, we're gonna try it a little bit differently. Hopefully it works out. Let's put it in the water and see what happens. Dacă ai putea să zici că ar fi asta o cascadă gigantică și că aia ar fi o barcă. Da, ce să fiu, zici că ăsta e oceanul și aici e practic marginea lumii, dacă ar fi, cum spun unele superstiții, the world is flat. Na, nu e. Dacă era așa și să zicem că, cum se spune că e de asta de gheață, un munte de gheață. Dacă s-ar fi topit așa, ar fi arătat dacă ar fi existat așa. Sincer să fiu, mie mi se pare că cascada asta e un pic prea de 3D, adică unde nu trage barca. Hey, got it! Got it! Hey! Cine te aude de acolo? Right there! Dă un curcubeu. Fel. Barca ai muci. Da. Nu mai avea ce să meargă. This is good. Amazing. This is honestly, guys, like a miracle right now because Find My iPhone wasn't showing the phone, and I just thought that it's another bust. The second iPhone 13 Pro is a goner, but it's there. Literally, guys, my heart is just pounding. I'm just so happy. Here it is, guys, the iPhone 13 Pro. I haven't taken it out of the case, but you can see that this is what's left of the boat. So it was basically the fishing line attached to this little piece. The rest of the boat ripped off and we couldn't find it. What we did find is the most important thing, and that's the iPhone 13 Pro. Looks perfectly preserved in pristine condition. I did want to show you guys how the phone just spammed all these weird like pink screenshots and little 1-second video clips. Really weird, like a whole shade of pink and brown and green, tons of pictures, but I'm gonna include the full 2 minutes of the footage from the iPhone right as it fell off that waterfall. It did flip over. I just can't believe I was able to find the phone after 20-30 minutes. I don't know where it got stuck, what it was doing, but it only showed up 20-30 minutes down the stream. So I hope you guys enjoyed this video. Thanks for watching, and as always, stay tuned for more videos, guys. Peace out. Acum pune niște photos. Nu mai sunt să ne uităm și la astea, am lungit-o deja prea mult, adică nu mai avem timp. Ok, mulțumesc pentru vizionarea acestui video mirabolant și dacă vreți să ne apucăm de alte jocuri, cum ar fi, I don't know, nu știu, dar să-mi ziceți niște jocuri în comentarii și eu o să mă apuc pe canalul Alex Bike. Și dacă nu s-ar putea să nu mă apuc, să-mi ziceți că dacă nu mă apuc să-mi amintiți. Dar nu știu ce joc să pun, știți? Adică n-am nicio idee. Ok. Dacă vreți să mai facem videouri de genul, adică să mai facem, că nu l-am făcut eu, să mai reacționăm la videouri de genul, a fost o nebunie video de azi. Dacă vreți să mai nu iar. Dacă vreți să mai reacționăm la niște videouri ca astea, apăsați butonul de like, nu uitați să lăsați un subscribe și practic aș vrea să ajung până la 100 de subscriberi maxim la finalul anului. Adică dacă nu fac 100, aia e. Dar dacă fac peste 100, sunt cel mai fericit, adică da. Noi ne revedem data viitoare, pa, pa!